Vă salut! Vă prezint mașina de găurit rame, model Neion Pătruț. E făcută exact cum ne-a explicat în un videoclip. Deci 3 bucăți. Găurim deodată. Și am terminat. Neone, aștept să spui cât mă costă drepturile de autor. Să-ți trimit banii pe un cont bancar. Să vă arăt și câinele meu. Rex! Stai, câinele meu credincios. Vino, tata, aici. Vine aici, tata. Ciobănesc german. Asta. Ții, tata. Mușcă-l, mă, hoțu. Vine aici, mușcă-l, mă. Hai, hai, tata, hai. Vine aici. Vine aici. Sus, sus, hai. Sus, sus. Bravo, bravo, băiat. Bravo. Latră. Mușcă. Hai. Hai, haide, mă. Acestea sunt lăzile care trebuie populate anul ăsta. Ieși. Astea sunt caturile, trebuie să le vopsesc. Centrifugă cu capace, cum mi-a zis Neion să fac. Nucleele pe 6 rame și pe 4 rame. Am din panouri sandwich. Bancul meu de lucru. Vă salut!